Bine v-am găsit în această zi solemnă. Ne bucurăm să avem în mijlocul nostru, deși este foarte ocupată, ne-a onorat cu prezența și în această zi, de asemenea pe domnul viceprimar și, bineînțeles, la început, înainte să începem cu o binecuvântare din partea domnului Părinte. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Și ne iartă nouă greșalele noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Bună ziua! Este o zi specială, în principal pentru absolvenți, pentru părinți și, nu în ultimul rând, pentru cadrele didactice. Eu nu pot decât să vă doresc mult succes în viață și să iubiți Mediașul pentru că merită. Aș vrea să-i mulțumesc și doamnei director pentru invitație, să mulțumesc Consiliului de Administrație și să o asigur de faptul că mereu va avea susținerea mea pentru tot ce organizează la Liceul Accente Sever. Vă mulțumesc, doamna director. Mulțumim și noi, domnului primar. Dragi absolvenți, distinși profesori, stimați părinți și invitați, iunie nu a întârziat să sosească cu toate gândurile sumbre și așteptarea ca cineva să vină cu o soluție miraculoasă, salvatoare, pentru a ne aduce bucuria de a trăi împreună absolvirea anilor de liceu. Și iată, soluția a venit. Ca urmare, în această zi specială, marcăm un început al unei noi etape din viața dumneavoastră. În numele meu și al colegilor mei, vreau să le mulțumesc părinților voștri care v-au îndrumat pașii spre Liceul Teoretic Accente Sever și care ne-au dat elevi serioși și simțiți, și îi felicit pentru absolvenții pe care îi avem acum în față. Ei v-au susținut și au fost mereu alături de voi în toate momentele importante, inclusiv astăzi aici în număr atât de mare.
Un cuvânt de respect și mulțumire adresez părinților care, prin sponsorizările și prin implicarea de care au dat dovadă în acești ani, au contribuit alături de noi la progresul liceului nostru. Vește adânc în natură și vei înțelege totul mai bine. Așadar, să vedem ce ați învățat de la natura Liceului Teoretic Accente Sever. Îmi place să cred că de la păsările din curtea liceului ați învățat să vă treziți de vreme, să vă întindeți aripile și să zburați liberi, să vă faceți cuiburi rezistente. De la copaci ați învățat să vă bazați pe rădăcinile lor, să creșteți și să stați drepți, să fiți flexibili când e cazul, să gândiți pe termen lung, să vă bucurați de apă și de soare. Dar de la dascălii liceului sunt convinsă că ați învățat să fiți insistenți când e necesar, să lucrați eficient în echipă, să vă bucurați de momentele dulce ale vieții și, nu în ultimul rând, să vă întoarceți mereu acasă. Liceul Teoretic Accente Sever va rămâne cuibul unde ați descoperit armele cunoașterii, iar acum a venit momentul să zburați spre drumul fericirii, iubirii și împlinirii. Nu uitați că disciplina și lupta perseverentă vă vor ajuta să nu vă abateți de la drumul ales. Să fiți sănătoși, fericiți și să aveți mult succes în viață. Cel mai bun elev în cei 4 ani de liceu, la Liceul Teoretic Accente Sever, da, se acordă elevului Tomuță Răzvan Claudiu, din clasa 12-a Matematică-Informatică. Avem absolvent de Mate Info, da? Bună ziua tuturor, doamne director, stimați profesori, dragi colegi și părinți. Am venit în fața dumneavoastră pentru a vorbi despre ce înseamnă acest moment pentru mine și colegii mei. Am parcurs 4 ani plini de emoții, cu satisfacție și împliniri. Ne aflăm în fața unui moment de sfârșit, dar și de un nou început, un moment în care ne luăm rămas bun de la anii de liceu. Când am pășit pragul acestui liceu, în fața noastră se deschidea un drum frumos pe care l-am parcurs cu încredere și curaj. Faptul că mă aflu astăzi aici se datorează, pe de-o parte, ambiției de a merge tot înainte cu capul sus, însă, pe de altă parte, tuturor colegilor. Ei sunt cei care m-au stimulat în permanență și pentru asta le mulțumesc. De asemenea, mulțumind dumneavoastră, doamnă director, a fost o onoare pentru noi că am învățat la acest liceu, mulțumind din suflet diriginților pentru dăruire, răbdare, înțelegere și stăruință, ați fost și veți rămâne pentru noi repere, dar nu în ultimul rând, mulțumim tuturor profesorilor noștri, cei care ne-au deschis un nou drum în viață. În încheiere, vreau să mulțumesc părinților și oamenilor dragi pentru încredere și sprijinul moral. Sper că următoarea generație să fie și mai bună la învățătură și le urez baftă. Felicitări nouă, promoție 2017-2021, mult succes la VAC și mult noroc în viață. Nu uitați, fiți realiști, doriți-vă mereu imposibilul. Vă mulțumesc! Bravo, Răzvan, și să rămâi la fel de bun cum ai fost în cei 4 ani de liceu. Și acum o să-i dau cuvântul, da, doamnei diriginte, Voicea Loredana, de la clasa 12-a Matematică-Informatică. Dragi absolvenți, stimați colegi, stimați părinți, am onoarea de a vă prezenta cei 27 de absolvenți ai clasei a 12-a Matematică-Informatică. Barac Antonescu David. Bârlonța Raul Ciprian. Bârstan Ovidiu. Cautiș Ștefan. Mișu Alexandru Dumitru. Cosofan Cosmin Nicolae.
Săpău Teodor. Petean Sebastian Nicolae. Gerasim David. Gânța Iulia. Ofner Aurelian. Budea Stelian. Larga Marc Carmin. Luca Ioana Melisa. Mătușan Raul Liviu. Nitru Sidonia Natalia. Moldovan Denis Răzvan. Mozes Alex Andrei. Nexia Ana Maria. Negrea Georgiana Clarisa. Oroian Doris Valeria. Alexandru Gabriel. Papeș Larisa Daniela. Răcean Cristina. Roșca Sabin Sorin. Ciuc Denis. Și nu în ultimul rând, Pămuța Răzvan Sau. Invit alături de mine, din partea clasei a 12-a Matematică Informatică, pe elevul Mozes Alex, care vrea să vă adreseze câteva cuvinte din partea clasei. Bună ziua, stimate cadre didactice, stimați părinți, dragi colegi! Aș dori să încep prin a le mulțumi cadrelor didactice care ne-au ajutat să petrecem acești frumoși 4 ani de liceu. Mai ales doamnei noastre diriginte, Loredana Voicea, care ne-a fost alături la bine și la greu și cu care am petrecut momente de neuitat. Liceul Teoretic Accente Sever a fost și va fi mereu un loc special în sufletele noastre. Aici am legat strânse prietenii care vor dura o viață, dar și amintiri de care ne vom bucura peste ani de zile. Totodată suntem recunoscători pentru lecțiile de viață care ne-au ajutat să devenim persoane mai bune, mai înțelepte și care vor sta la baza dezvoltării noastre ca și viitori adulți. Dar și pentru ajutorul pe care doamnele și domnii profesori l-au oferit și fără de care n-am fi putut trece peste greutățile întâlnite. Cu părere de rău ne luăm adio atât de la profesori cât și de la colegi, cu speranță că peste câțiva ani ne vom reîntâlni și cu melancolie ne vom aminti de clipe frumoase petrecute împreună. Le urez tuturor absolvenților mult noroc și la examenul maturității și succes la admiterea pentru facultate. Vă mulțumesc! Aceștia sunt cei 27 de elevi pe care îi felicit și cărora le doresc mult succes. Dintre ei s-au evidențiat cu rezultate foarte bune la învățătură și disciplină următorii elevi. Mătușan Raul Liviu, care cu media 9,42 a obținut mențiune 3. Gărsean Ovidiu, care a obținut cu media 9,57 mențiune 2. Gerasim David, care cu 9,67 a obținut mențiune 1. Petean Sebastian Nicolae, care a obținut premiul al 3-lea cu media 9,78.
Moiseș Alex Andrei, care a obținut premiul al doilea cu media 9,82. Și Tomuță Răzvan Claudiu, care a obținut media 9,96 și implicit premiul întâi. Nu doar lor le doresc întregii promoții, le doresc mult succes, nu doar la examenul de bacalaureat, ci în tot ce vor face în întreaga viață. Mult succes! Felicitări pentru absolvire! Și acum o să începem cu clasa a 12-a Științele Naturii, intensiv engleză. Domnul diriginte Chintia Ion. Stimați părinți, elevi, invitați, dragi colegi, împărtășim împreună un moment de mare bucurie, reală emoție, prin absolvirea liceului de către elevii claselor a 12-a, care de astăzi pășesc pe un alt drum, devenind absolvenți ai Liceului Teoretic Accent de Sever, liceu de tradiție și referință pentru învățământul medieșan. Clasa a 12-a Științele Naturii Intensive Engleză sărbătorește absolvirea cu un număr de 27 de elevi care pe parcursul celor 4 ani au format un colectiv închegat, unit, participând la numeroase acțiuni organizate de școală, cât și extrașcolare. Ar fi fost ele mai multe și cu emoții pentru mine, dacă nu am fi trecut prin exercițiul pandemiei care ne-a luat prin surprindere și ne-a modificat traiectoria. Clasa nouă au început-o cu un alt număr de elevi și cu un alt diriginte. Este vorba de doamna profesoră Oprea Anca, care nu a uitat și este prezentă. Ca diriginte pentru următorii ani, pot spune că au răspuns întotdeauna cu deschidere la activitățile școlii, ba chiar venind deseori cu propuneri de excursii sau ieșiri culturale, în ghilimele, cum a fost ultima înainte de pandemie. Aveam și surprize când găseam, și nu numai eu, sala de clasă și atât, mai ales în ultimii ani. Nu uităm împodobirea clasei de Crăciun, când au pavoazat pereții clasei cu pitici, având chipul fiecăruia dintre ei, sau bradul crescut din tavan. Inspirație, bună dispoziție, veselie sunt cuvinte ce caracterizează colectivul clasei și astea doresc să-i caracterizeze și pe viitor, să rămână mereu tineri, oriunde îi vor purta pașii. Să aveți noroc, succes, sănătate, dorință și putere de muncă. Și acum să-i cunoașteți și dumneavoastră diplomele de absolvire. Vă rog să intrați pe măsură ce vă stric. Bisericarul Andreas. Brăilescu Cătălin. Bisericarul rămâne în față. Felicitări. Buluț Flavius. Câmpian Iulian. Felicitări. Doroga Ruxandra. Dudaș Ana. Dulău Ariana.
Felicitări. Gaboș Noemi. Herciu Mihaela. Mănică Laura. Mișa Nicolae. Moga Diana. Moldovan Alexia. Moldovan Simona. Muntean Alexia. Păucean Teodora. Pițigoi Ana. Preda Alexia. Tomnia Andrei. Săbăduș Teodora. Stan Cristiana. Sociu Sandra, venită de peste ocean. Sovo Blanca. Șerban Sebastian. Tița Mădălina. Vasiu Ioana. Și Vecerzan Daniel. Acesta e colectivul celor 27 care au absolvit științe naturii intensiv engleză. Și acum, pentru cei mai meritoși dintre meritoși, pentru că pot spune că toți au fost meritoși, premiile. Începem cu Câmpian Iulian, mențiune 3, media 9,71. Săbăduș Teodora, mențiune 2, media 9,75. Mențiune 2, Muntean Alexia, 9,75. Dulău Ariana, mențiune 2, aceeași medie. Mențiune 1, Tița Mădălina, 9,78. Premii. Moga Diana, premiul 3, 9,82. Premiul 2, Doroga Ruxandra, 9,89.
Premiul întâi, Pumnea Andrei, cu media 9,96. Andrei, media mare, felicitări și te rog să spui câteva cuvinte clasei, invitaților. Stimați profesori, distinși și invitați, dragi absolvenți și părinți, îmi este foarte greu să găsesc cuvinte pe măsura sentimentelor pe care le trăim în aceste momente. Cu bune și cu mai puțin bune, am ajuns la finalul celor 4 ani de liceu, 4 ani plini de reușite, atât pe plan școlar, cât și pe plan personal. Inițial, am dorit să vorbesc despre greutățile din ultimii 2 ani, cauzate de pandemie. Dar mi-am dat seama că acestea sunt irelevante, deoarece, iată, astăzi sărbătorim față în față finalul liceului, fapt care arată că am reușit să le depășim într-o anumită măsură. Sunt convins că atât eu cât și colegii mei suntem foarte fericiți, dar această fericire este însoțită și de o tristețe măruntă. Această tristețe nu este una rea, ci ea vine din simplu fapt că lăsăm în urma noastră o mulțime de amintiri frumoase, conexiuni formate, momente trăite împreună, care cel mai probabil ne vor însoți mai departe în viață, într-o formă sau alta. Acești ani au însemnat pentru noi o adevărată aventură. O aventură a descoperirii de sine. La început eram doar niște adolescenți, mulți dintre noi fără să aibă idee ce vor să facă de fapt în viață. Dar acum, la final, ieșim pe porțile liceului, în postura unor tineri adulți cu o idee formată despre viitorul nostru. Pentru noi, doar acum a început adevăratul drum al vieții. Vreau să le mulțumesc profesorilor, atât din partea mea cât și din partea clasei, pentru tot efortul depus în acești 4 ani. Ei s-au aflat în postura unor adevărați mentori care ne-au însoțit pe calea educației pas cu pas. O să-mi lipsească lungile dezbateri de la orele de engleză, care câteodată se întindeau pe mai multe ore, sau experimentele domnului diriginte din laboratorul de fizică și chiar și de filmele de la ora de istorie. Aș vrea odată să le mulțumesc colegilor mei pentru toate amintirile frumoase din acești 4 ani. Împreună cu ei am format un colectiv bine închegat, atât la bine cât și la rău. Nu am să uit niciodată de clipele în care podobeam clasa și cum am lipit gradul de tavan, sau de excursiile făcute împreună la târgurile de Crăciun, în Bucegi, la Albac și în cheile Turzii. Aceștia foarte tare m-au impresionat cu talentele lor diferite și cu spiritul lor de colegialitate. Sunt niște persoane speciale care timp de 4 ani au alcătuit, într-un fel sau altul, o a doua familie pentru mine. Dorim să-i mulțumim în mod special domnului diriginte Chindea Ioan, cât și doamnei diriginte Anca, care a fost mereu înțelegătoare cu noi și a încercat să ne facă pe plac, de câte ori a fost posibil. De asemenea, mulțumim doamnei directoare pentru condițiile oferite și tot devotamentul față de liceu. În final, am dorit să ne exprimăm toată recunoștința celor mai importante persoane din viața noastră, părinților. Aceștia ne-au susținut și încurajat tot timpul. Totodată, aceștia ne-au tolerat ieșirile câteodată puțin exagerate, înțelegând că noi ne-am aflat în cea mai confuză parte a vieții noastre. Acum, tot ce mai avem de făcut este să tragem cât putem de tare și să luăm cât mai multe note mari la admiteri, la EPAC și la tot ce urmează. Aș vrea să le urez tuturor absolvenților mult succes în tot ce și-au propus. Mulțumesc! Începem cu clasa de a 12-a Științe Sociale, domnul diriginte Vasiliu Cristian. Stimată doamnă directoare, stimați profesori, dragi absolvenți și părinți. Este un moment încărcat de emoții profunde, atât din partea absolvenților, cât și a cadrelor didactice, a tuturor invitaților, în mod deosebit a părinților și a prietenilor, care participă la acest eveniment. Este momentul în care absolvenții promoției liceului nostru încheie una din cele mai frumoase etape ale vieții, liceul, și după 12 ani se despart de statutul de elev. Sunt onorat să mă aflu astăzi aici, în fața dumneavoastră, în dublă calitate de profesor și diriginte. Iată că au trecut 4 ani și ne aflăm astăzi la un moment de bilanț, dar și în fața unui nou început. Au trecut 4 ani de studii,
cu atâtea ore de curs, fizic și online, teorie și laboratoare, pandemie, cu mască și fără mască, dar au fost 4 ani în care absolvenții de astăzi au avut alături un corp profesoral de elită. Stimată doamnă director, stimați profesori, dragi colegi, vă mulțumesc în numele elevilor clasei a 12-a Științe Sociale pentru dăruirea, profesionalismul și abnegația de care ați dat dovadă în formarea acestor elevi. Fiecare dintre ei a luat din ceea ce ați oferit dumneavoastră cât a putut sau a avut voință, dar sper că fiecare a luat îndeajuns pentru a face față noilor provocări. Vă mulțumesc și vă urez multă sănătate, putere de muncă și răbdare. Stimați părinți, știu că pe parcursul acestor ani ați fost mereu alături de copiii dumneavoastră, că ați fost oricând gata să vă sacrificați pentru a le asigura bunăstarea și condițiile necesare studiilor, că ați suferit alături de ei la momentele mai dificile și că i-ați susținut în devenirea lor profesională, umană și intelectuală. Astăzi, vă puteți bucura din plin de reușita lor, de faptul că eforturile depuse de ei le recompensează pe ale dumneavoastră. Mulțumesc încă o dată părinților clasei pentru implicare, pentru susținere, pentru ajutor, pentru sprijinul financiar prin acordarea acelor 2% și să nu uităm de renovarea clasei, care va rămâne pentru generațiile următoare. Dragi absolvenți, v-am cunoscut când fiecare dintre voi avea nevoie să se construiască, să învețe puterea visului frumos, să caute răspunsuri la întrebări nerostite, să adune și apoi să risipească clipe, săptămâni și apoi ani. Toate acestea pentru ca să trăiți și să înțelegeți farmecul anilor minunați de liceu, să învățați zborul maturității. Vă leagă amintiri frumoase ale unor momente care vor rămâne unice în viața voastră. V-ați format frumos și iată-vă astăzi absolvenți. Sunt mândru de voi, sunt onorat că v-am avut elevi, veți rămâne pentru mine o generație specială. Și știți de ce? V-am explicat. Vă doresc să fiți puternici în lumea dezlănțuită, să înfruntați cu mult curaj furtunile și să arătați lumii că sunteți construiți pentru a fi mai buni. Stai, mă. Am încredere în voi și știu că veți reuși în viață. De aceea vă îndemn să dați formă planurilor la care visați, să nu uitați să fiți copii, uneori, copii energici și entuziaști, dornici să descoperiți cât mai mult. Îndrăzniți în tot ceea ce faceți. Priviți dincolo de obstacole, depășiți-le. Aveți încredere în voi înșivă, să nu vă fie teamă să cereți ajutorul. Să nu fiți prea mândri, să îl oferiți, să fiți înțelepți, să învățați din reușite, dar și din eșecuri. Prețuiți fiecare clipă în care puteți să zâmbiți. Fiți recunoscători și respectoși. Mulțumiți oricărui v-a oferit un sfat, un cuvânt, o încurajare, tuturor celor care v-au fost și care vă sunt exemple. Voi înșivă faceți-vă exemple demne de urmat. Deveniți oameni care ați visat mereu să fiți responsabili și frumoși, de care cu toții avem nevoie. Fiecare dintre noi am așternut în sufletul nostru această filă din viață. Rămâne să o păstrăm frumos și să o recitim când dorim să ieșim din cercul strâmt al cotidianului. Mă rog Bunului Dumnezeu să vă călăuzească pașii spre lumină, iar când vă veți simți singuri și dezamăgiți de situații sau de cei din jur, priviți o clipă spre cer, de acolo vin toate darurile și împlinirea. Vă doresc mult succes la examenele ce vor urma și sper să ne reîntâlnim peste 4 ani cu amintiri și experiențe deosebite. La final nu rămâne decât să vă spun, Vaya con Dios, mergeți cu Dumnezeu. Și acum mai strigăm o dată catalogul. Alexandru Andra Ariana. Bănceu Nadim.
Sunceu Marian Ionuț. Ian Cristina. Unea Ioana Maria. Fiora Leonard. Terogar Vasile. Ucerzan George. Danilă Alexandra. Nărămuș Dorian. Fotograful nostru. Zâmbea Nicoleta Andreea. Vechete Robert. Floria Bianca. Lambrino Ionuț. Lang Robert. Mihuț Denis. Felicitări. Mitrea Paula. Moldovan Ana Maria. Ana Maria. Molnar Cristian. Dogea Andreas. Nicoare Ramona Dina. Oswald Sebastian. Roștean Mădălina. Scutariu Andrei. Sicrea Damaris. Simon Bica Raul. Freza Maria. Teleabă Cristian. Turuș Emima Persida. Vasiu Denis. Plaicu Andrei. Și Soldat Vasile Alexandru. Din cei 32 de absolvenți, 32, abia au început în clasă, s-au evidențiat. Mențiune 3. Alexandru Andra Ariana. Mențiune 2. Mihuț Denis. Mențiune 1. Flaicu Andrei. Premiul 3 sunt 2 eleve și prietene. Proștean Mădălina. Și tot premiul 3, Nicoara Ramona Adina. Premiul 2, Dândean Nicoleta Andreea. Iar premiul 1, 90, Turuș Emima Persida. Felicitări tuturor celor două premiante, locul 1 și locul 2, pentru rezultatele obținute la Olimpiada de Istorie. Domnul profesor știe mai bine și mult succes la tot ce vă așteaptă. Cărțile vi le dau eu în clasă.
Că am uitat acum nume. Bun. Mădălina, dacă vrei să spui câteva cuvinte, unde ești? Bună ziua, stimată doamnă director, stimați profesori și invitați, dragi părinți, iubiți colegi! Bine ați venit la festivitatea noastră de absolvire a liceului. Mulțumim că sunteți astăzi alături de noi, într-un moment atât de emoționant și de important pentru evoluția noastră spirituală. Astăzi, 3 iunie 2021, este ziua în care punem punct unei perioade importante din viața noastră. În primul rând, mulțumim doamnelor și domnilor profesori, doamnei director, pentru că ne-ați îndrumat și ne-ați deschis porțile spre viitor. În acești 4 ani ne-ați fost adevărați mentori pe drumul cunoașterii. Vă mulțumim, domnule diriginte, pentru că ați fost al doilea părinte pentru noi. Ne-ați fost alături și ne-ați susținut pe tot parcursul acestor ani și ne-ați încurajat să devenim cea mai bună versiune a noastră. De asemenea, vă mulțumim pentru orele de dirigenție, în care glumele dumneavoastră ne amuzeau și ne frumusețeau ziua, dar și pentru orele de matematică, unde lacrimile erau cu siguranță mai mari decât notele. Cei 4 ani au trecut repede, mult prea repede, parcă doar ieri eram în acest careu, în uniforma nouă, căutându-ne clasa și noi diriginți, confuși, dar încântați, curioși, dar în special nerăbdători. Îmi aduc aminte că în acea zi mama mi-a spus să mă bucur de acești 4 ani, pentru că vor fi cei mai frumoși din viața mea. Abia acum am înțeles de ce. Mă uit la colegii mei, persoanele cu care am crescut, cu care mi-am petrecut ultimii ani ai copilăriei și nu mă pot obișnui cu ideea că noi, astăzi, ne vom despărți. Nu am fost poate cea mai unită clasă și poate nu ne-am considerat mereu prieteni, dar dacă aș putea să dau timpul înapoi, să aleg altă clasă, tot pe voi v-aș alege, pentru că fără voi, anii aceștia, nu ar fi fost atât de frumoși. Cu drag mi-aduc aminte de excursiile noastre, de năzbătirile pe care le-am planificat, de orele libere, în care povesteam cu toții și în care, pentru câteva momente, părea ca și când nu eram la școală, ci acasă, iar noi nu eram colegi, ci familie. Am ținut foarte mult la școală, am învățat în toți acești ani, încât să am note bune. Însă cu toate acestea, adevăratele lecții le-am învățat în pauze, pe coridorul școlii alături de voi. Am învățat să nu judec la prima impresie, căci persoanele care la început îmi erau antipatice, astăzi îmi sunt cei mai buni prieteni. Am învățat să-mi spun opinia mereu, să am încredere în mine, să fiu deschisă cu cei din jur, să nu fie frică să greșesc pentru că doar din greșeli voi învăța. Împreună am învățat să fim noi înșine, am evoluat de la niște copii speriați, la niște adulți frumoși, cu viitorul în față. Această experiență ne-a format, în incita acestei școli am crescut, am iubit, am avut certuri și împăcări. Acum fiecare pleacă pe drumul său și știu că indiferent ce carieră veți ajunge în viață, polițiști, medici, avocați sau visători de rang înalt, veți excela. Mult succes la examene și în tot ceea ce vă propune să faceți în viitor. Mulțumesc! Bun, și acum dacă a fost uman, să vină real, clasa 12 științe ale naturii, doamna dirigintă, doamna Maior Mirela. Bună ziua, stimați invitați, vă rog să-mi permiteți cu mare drag să-mi prezint clasa ludica, originală, inventivă, non-conformistă, dar îndrăgita noastră 12 seri. Antal Sergiu, Baldac Tudor Alin, Beldean Maria Daniela, da voie să-i aplaudați, dar chiar dacă sunteți puțin obosiți de la soare. Călin Daniela, Cosuf Cătălin, șeful clasei, Duda Gabriela, Falova Tudor,
Feisan Mihaela, Floria Nicoleta, Ganea Elisei, Hila Ionuț, Iov Andrei, Lazar Adrian, Marginian Liviu, Muntean Lidia, Nam Daniele, venit din de alt Dumeleacul, dar sper că sunt agrată aici. Panaite Andrei, Pleșca Alexandra, Popa Ruben, Popa Denis, Roman Horia, Simon Cristina, Sobo Emilian, ca să completăm semicercul așa, Sasevelin, Șerban Alexia, Vasiu Nicoleta, dragii mei eseni, mă uit în ochii voștri, suntem sub impresia deosebit de plăcută a unei ultime ore de diligenție vesele și animate. Dacă este să reiterez puțin parcursul vostru, mulțumesc în numele vostru și sunt sigură că același gând aveți și voi și doamnei diriginte Baciu, care v-a îndrumat în prima parte a parcursului vostru liceal. Despre voi vreau să mai spun încă o dată că sunteți într-adevăr niște elevi cu o personalitate puternică, imprevizibil, dar eu s-ar putea să afirm acest lucru și sunt absolut convinsă că așa va fi. În viață contează foarte mult imaginația, foarte mult voința, foarte mult originalitatea. Uneori mergem de la A la Z, da? Din punct de vedere logic, ca să ne jucăm din nou cu gândurile lui Einstein, dar imaginea și creativitatea ne vor ajuta foarte mult. Am încredere foarte mare în voi, în puterea voastră de a merge mai departe, de a realiza ceea ce vă doriți, iar eu nu pot decât să vă urez foarte multă sănătate, să vă urez luciditate, calm, liniște și foarte multă determinare în ceea ce doriți să faceți mai departe. Vă rog să păstrați spiritul acesta de accentist foarte profund în voi, peste 10 ani ne întâlnim și va fi foarte frumos, vă asigur. Și acum să îmi permiteți, stimați invitați, să felicit și să premiez pe cei mai meritoși din această clasă. O să încep cu munteanul Lidia Manuela, care a obținut premiul 1 și are media 9,60. Felicitări, Lidia! Apoi o să continui cu 2 premii 2. Acestea se acordă în egală măsură Nicoletei Floria,
media 9,42, te felicit, Nicoleta. Și în egală măsură acord premiul 2 lui Elisei Ganea, aceeași medie, felicitări. Așa, v-aș ruga cei care sunteți premiați să faceți un semicert mai mic în față. Mulțumim. Daniel Enoch, ești premiantul nostru numărul 3 și în mod special vreau să-l felicit pentru puterea de adaptabilitate într-un colectiv nou, într-o țară nouă și, ce să spunem, în condiții deosebite. Continuăm cu mențiuni. Mențiunea 1 se acordă lui Hila Ionuț și lui Beldean Daniela, atât Danielei cât și lui Ionuț, felicitările mele. Mențiune 2 lui Emilian Sobo. Felicitări, Bogdan. Și mențiune 3 lui Lazar Adrian Sebastian. Felicitări, Adi. O invităm pe premianta noastră 1 să vă adreseze câteva cuvinte. Stimați profesori, dragi colegi și invitați, ziua de astăzi pentru noi poate fi descrisă în câteva cuvinte, ca fiind un amalgam de sentimente și emoții. Momentul absorbirii marchează sfârșitul unei etape frumoase din viața noastră și începutul unui nou stadiu care aduce după sine o serie de responsabilități. Mă bucur că am onoarea să vă adresez câteva cuvinte de mulțumire prin vocea clasei a 12-a Științe Naturale. Așadar, distinși profesori, vă mulțumim pentru răbdarea, implicarea și toate eforturile pe care le-ați depus pentru a clădi temelia viitorului nostru. Cu recunoștință, vrem să mărturisim fostei noastre, doamne Brigite, Baciu Ana Maria, că pe când eram niște buboci, răzvrătiți, ne-a oferit înțelegere și a încercat să ne îndrume spre calea disciplinării. În orice moment dificil, știam că vom găsi rezolvarea cu ajutorul ei. Față de doamna dirigintă, Maior Mirela, dorim să ne exprimăm gratitudinea pentru multa ostenială cu care ne-a ajutat să devenim hotărâți și mai responsabili. Doamne directoare, îi mulțumim pentru eforturile depuse în construirea a ceea ce înseamnă Liceul Accente Sever și că ne face mândri că suntem absolvenți a acestuia. Nu în ultimul rând, cuvintele nu sunt îndeajuns pentru a mulțumi părinților pentru sprijinul acordat și iubirea părintească cu care ne-au mângâiat de-a lungul anilor de liceu și nu numai. În încheiere, doresc să vă urez, dragi colegi ai promoției 2021, mult succes la VAC. Și nu uitați, per aspera ad astra, adică calea spre reușită este presărată cu greutăți și numai prin străduință se poate ajunge la izbândă. Acum părăsim liceul și pășim spre o nouă etapă a vieții pe care rămânem să o povestim la revederea din 2031. Rămas bun! Și acum, bineînțeles, după cele mai visate zâne, urmează cele mai iubite feline, da? Deci le-am lăsat la sfârșit, nu? Deci la domnul diriginte Șcheau Constantin, clasa 12-a filologie, sunt convins că toți băieții sunt prezenți, da? Stimați părinți, dragi absolvenți și dragile mele felinuțe, am ajuns la finalul unei povești frumoase începute în vara lui 2017, când erați 9 filo de best. V-am adunat sub același acoperiș, v-am provocat să vă cunoașteți bine între voi, să simțiți că ați intrat într-o familie nouă, familia Filo, de la Liceul Teoretic Accente Sever. Împreună am personalizat clasa, fiecare colțișor al clasei v-a devenit familiar și a simțit că este al vostru și că vă aparține.
Fiecare perete al clasei păstrează amintirile din cei 4 ani care au trecut peste cele 31 de suflete care au făcut parte din generația unică a felinuțelor. Am fost poate în cele mai multe excursii în anii de liceu, iar dacă nu vedea pandemia, sigur am fi păstrat și mai multe amintiri. Dar chiar și așa avem amintiri prețioase de la Beliș, Moeciu, Albac, Băile Felix, Cluj-Napoca. Belișul a fost a 3-a noastră casă. Numele voastre au răsunat pe la posturile de radio din oraș, pe la televiziunea locală, ne-am implicat în acțiuni umanitare, am desfășurat activități școlare și extrașcolare, pe la sinagogă și nu numai, toate acestea în doar 4 ani de liceu. N-am fost o familie perfectă, dar nu există familia perfectă. Am râs și ne-am bucurat împreună, ne-am întocit cu ciocolată, cu sucuri, am trecut și pe pizza și tot împreună am construit brandul de felinuțe, cele mai frumoase, cele mai active și cele mai dinamice. Dar timpul a trecut, 4 ani s-au dus ca o clipă. Cât de mult v-ați dorit majoritatea dintre voi să scăpați de uniformă, de trezitul matinal, de unele ore plictisitoare, de teste și iată că a venit și acest moment. Cred că ați mai vrea poate încă o zi, o săptămână, o lună, să prindeți o repriză de somn pe băncile clasei noastre, să mâncați sandvișul colegii, sigur mai delicios decât cel pe care l-ați pregătit de acasă, dar mai avem doar clipe și amintiri. Ați fost o clasă specială, o clasă de care sunt mândru și mă bucur că am condus-o în acești ani. Veți rămâne special pentru mine, chiar dacă de azi drumurile noastre se despart. Aveți drumurile vostru în viață, mergeți neapătut pe acest drum și împliniți-vă destinul, oricare ar fi acesta. Sunteți absolvenții celui mai grozav liceu din Mediaș, sunt și voi fi mândru de voi, pentru că știu că nu mă veți dezamăgi nici pe mine, nici pe profesorii liceului și nici pe părinții voștri. Vă îmbrățișez încă o dată cu drag și vă doresc mult succes pe viitor. Și în aplauzele celor prezenți, stric pentru ultima dată catalogul clasei a 12-a Filo. Avrămescu Mălina, Budnaru Mădălina, Călușer Daniela, Cernean Ștefania, Gavril Timotei, Ianzer Anabel, Gliga Alexia, Marco Antonia, Matei Tamaris, Muntean Andreea Maria, Muntean Lavinia, Pipiricianu Alexia, Popa Andra, Proștean Alexandra, Righeriu Andrei, Râtea Alexandru, Rătaru Diana, Rus Anca, Rus Beatrice, Săvăduș Raluca,
Schlosser Cristian, Secetă Andreas și Iulian, Suciu Timea Georgiana, mai vin numai puțin de 4 șerbani, Șerban Iulia, Șerban Denisa, Șerban Carmen, pe ultimul Șerban l-am lăsat la urmă, Șerban Bogdan George, Piții pentru cunoscuți, Știrbu Alexandra, Todoran Alexandru, Varga Alexandru, și ultima, dar nu cea din urmă, Zoltan Sorana. Evident că într-o generație de 31 de felinuțe trebuie să-i remarcăm și pe cei mai buni dintre cei buni și, cel puțin de la mențiune încolo, lucrurile stau foarte bine. O primă mențiune 3, Rus Beatrice, 9.35, dacă contează media. La fel tot mențiune 3, Avrămescu Mălina. Mențiune 2, Alexandra Știrbu. Și aceeași tip de mențiune, Ianzer Anabel. Prima mențiune 1, Andreea Muntean. Și în aceeași categorie, Todoran Alexandru. Și am ajuns și la premii, 3 premii 3, așa au dat astrele din acest punct de vedere. Un prim premiu 3, Suciu Timea Georgiana. Ok, 9.78 mediile pentru premiul 3, la fel și Șerban Iulia, al doilea premiu 3. Și al treilea premiu 3, Gavril Timotei. Premiul 2 revine Dianei Rotaru, 9.88 media. Iar premiul 1 îi revine cel mai bun produs din această generație 2021 al Liceului Teoretic Accente Sever la Filologie, Ștefania Cernian, pe care am să o și invit să vă transmită câteva lucruri. Stimați profesori, dragi colegi, astăzi este un moment extrem de important din viața noastră, anume ziua ce ne va rămâne cu certitudine în inimă și în gând pentru totdeauna. Ne aflăm acum în fața dumneavoastră, a cadrelor didactice, a părinților și a elevilor, pentru ultima dată în această formulă, ca absolvenți ai Liceului Teoretic Accente Sever. Acest moment s-a lăsat mult așteptat și, totuși, a venit atât de repede. Frenezia specifică terminării unei etape din viața noastră a fost prezentă în sufletele tuturor timp de multe luni, dar acum, împreună cu dumneavoastră, o eliberăm cu scopul de a ne desprinde de viața de licean. Anii petrecuți împreună sunt presărăți cu multe amintiri minunate, pe care noi, elevii clasei a 12-a Filologie, le vom împărți mereu cu drag celor doritori să le asculte. Însă, aceste momente nu aveau aceeași farmec fără profesorii noștri, cărora le adresez, în numele clasei, sincere mulțumiri și aprecieri pentru implicarea și stăruința de care au dat dovadă.
Așa cum spunea scriitorul francez André Gide, un profesor bun are preocuparea continuă de a învăța pe ucenicii lui să se lipsească de el, iar dascălii noștri au atins acest scop. Ei au fost cei care ne-au desenat aripi, cu ajutorul cărora ne vom lua zborul în curând. Îmi este imposibil să omit a-i mulțumit domnului nostru diriginte, Scheu Constantin, alături de care am învățat ce înseamnă să fim oameni, să avem suflet frumos și să iubim istoria. El a avut cea mai semnificativă contribuție pentru fiecare felinuță din clasa sa, pe care a sfătuit-o, a ajutat-o, cu tot ceea ce a stat în putință. Astfel, el a devenit un părinte spiritual demn de tot respectul pe care îl putem arăta. Viața a făcut în așa fel încât elevii claselor a 12-a să accepte ideea despărțirii. Așadar, tot ceea ce putem face este să ne uităm cu drag în urmă și să privim încrezători înainte. Liceul teoretic Axinte Sever va rămâne mereu locul în care ne-am format, ne-am îndreptat cu pași repede spre maturitate. În încheiere, doresc să le urez tuturor absolvenților mult succes la examenul de pe caleaureat. Priviți-l ca pe un prim pas în drumul multelor situații care vă vor defini capacitatea de gestionare a emoțiilor constructive. Mulțumesc! Cu multă încredere și speranță vă prezintă clasa a 12-a Filologie, promoția 2021. Momentul mult așteptat și anume predarea cheii. Urați-le să fie mai buni decât voi. Da? Pare că vă dau și microfon. Să sperăm. Sperăm că ne ridicăm măcar la cele standard. Stimați elevi, ne aflăm aici în fața dumneavoastră, a cadrelor didactice, a părinților și a elevilor absolvenți al Liceului Teoretic Axinte Sever Mediaș. Lucrurile pe care le simțiți voi probabil nu pot fi explicate în cuvinte. Pe de o parte sunteți fericiți, ați terminat liceul, ați absolvit, vine bacul, ați luat bacul, totul merge ca la carte. Pe de o parte, poate în privirile voastre există totuși un strop de tristețe care duce la amintirea prietenilor formate în acești ani, la toate orele pentru care v-ați pregătit sau nu, la toată mâncarea împărțită, la toate orele de la care ați plecat la cafea și la toate momentele unice care vor rămâne în sufletele voastre mereu. Să aveți încredere în voi și să fiți convinși că ceea ce ați realizat până acum înseamnă enorm și trebuie să vă dea încredere deplină în puterile voastre, because you have achieved another milestone today. Pasul pe care urmează să-l faceți o să vă urce cu o treaptă importantă către succes, pentru că ați devenit oameni maturi, ambițioși și gata să cunoașteți lumea întreagă. Noi, restul elevilor, vă mulțumim pentru prieteniile pe care le-am legat și pentru onoarea cu care călcăm încet pe urmele voastre. Noi, acum rămânem aici, urându-vă mult succes la toate examenele vieții, privindu-vă din spate reușitele și bucuriile pe care o să le întâmpinați și nu cel din urmă, așteptându-vă în vizită în anii ce urmează. Mulțumesc! Și acum, în imnul vostru de astăzi, da, absolvenții o să-i rog să cânte Gaudeamus, iar domnii profesori o să iese pe cântecul dumneavoastră. Rog profesorii să vină să-i vadă și părinții să iese pe cântec. Și să aplaudăm și pe domnii profesori care v-au îndrumat, da, de-a lungul anilor.
și rog diriginții să vină în față, că ei sunt sărbătoriți. Bravo, felicitări și felicitări și părinților. O zi frumoasă, sănătate și toate cele bune!